Domnul Andrei, domnul Andrei! Da, doamna poștăriță, am venit. Un plic de la curent pentru dumneavoastră. Da, deja a venit curentul, n-ar trebui să am mult, că vorba aia, am un televizor, un frigider și cam atât, n-ar trebui să vină mult. Da, uitați aici. Ia să vedem noi ce e aici. Oh, vai. Cred că e o greșeală, cred că ați dat plicul la altcineva. N-am cum să am atât de mult. De ce credeți că e greșit că este pe numele dumneavoastră? Doamnă, suma care e aici chiar nu am cum să o am, e prea mult, e imposibil așa ceva. Păi cât aveți? 3000 de lei, doamnă. M-am nenorocit, m-au lăsat ăștia fără bani, n-am de unde să dau atâția bani, vă dați seama. Calmați-vă, domnule, calmați-vă, că se rezolvă. De unde, doamnă, să dau toți banii ăștia, atâția bani? N-am cum, e imposibil, vai de capul meu. Vă dau eu o idee. E? Ce idee? Faceți împrumut la bancă. Văle, împrumut la bancă? Ce-s nebun, în viața mea n-am făcut așa ceva. Atunci o să vi se taie curentul. Ce? Cum să mi se taie curentul? Păi eu fără televizorul zi sunt mort. În fiecare seară trebuie să mă uit la ferbiți, că altfel sunt mort. Domnule, sunteți mai rău ca o muiere. Haideți, doamna, mă faceți și muiere. Cum să mă faceți muiere, că nu sunt muiere? Aia nu, duceți-vă la muncă. Doamnă, să mă duc eu la muncă. Eu am adeverință de la medicul de familie că nu am fost să muncesc. Păi, dumneavoastră când mergeați la școală și erați răcită, de exemplu, nu mergeați și luați adeverință? Uite, așa sunt și eu în momentul de față, mi-am luat adeverință, mai merg la muncă. Știți ceva, domnule, nu mă interesează pe mine cum plătiți factura. Da, doamnă, nu vreți să mă ajutați deloc, cu nimic nu vreți să mă ajutați. Domnule, dar așa sunteți din naștere? Cum, doamnă, ce vreți să spuneți? Handicapat, spun că sunteți handicapat. Știți ceva, doamnă, chiar m-am enervat-o factura ta, pe dar ce facem aici? Te bate, nu mă faci handicapat așa pentru nimic? Cum vine asta? Eu sunt respectat în satul ăsta, da? Respectat, domnule, că eu nici n-am auzit de dumneavoastră. Păi nu sunteți de nivelul meu, nu sunteți la gradul pe care l-am eu acum. Deci dumneavoastră sunteți sub mine, cum ar veni. Singurul lucru pe care îl puteți să faceți dumneavoastră este să pierdeți timpul și pe lângă să implicați pe alții în asta. Bine, doamne, lasă că vă fac reclamație, o să vedeți, o să vă dea afară, pur și simplu o să vă dea afară, o să vedeți, o pățiți de la mine, să vedeți, că lasă că vă fac eu. La revedere!